în pădure. Cât se dă tarcăul, apșeam în gura tarcăului, luam câte două punde și mari și mergeam ca cu mergi fumătoare, cu țigara în gură, mergeam mâncând. De-a lungul linii, da. Mâna pe culumea. Cât ați stat în munte? Apensava 20 de ani. La 20 de ani am de când stau în locuința asta unde sunt acum, acolo. Nu mai îmi poți și rugăciune? Da, da. Apoi, da, dacă ești în mănăstire, trebuie să faci o leg de rânduială, deosebită față de lume. Vă gândiți la oameni, la cei care au nevoie de dumneavoastră? Da, da. Care au nevoie de rugăciuni, faci pomenic și noi îl pomenim, să-l dăm la pomenit la altare. Acum și rugăciunea asta, pomenirea, merge în opție. Da. Ce credeți că îi trebuie omului ca să ajungă să vorbească Dumnezeu direct cu el? Să vorbească cu Dumnezeu direct? Da, mă. În primul rând, eu cere Dumnezeu curățenia trupului. Dacă nu are curățenie, nu se poate apropia de sfințenie. Da. Și ca asta e mare lucru. Și a doilea este rugăciunea. Rugăciunea zi și noapte. Nu te apropie nimeni de Dumnezeu decât rugăciunea. Eu am avut și eu rugăciunea inimii, asta nu poate să o aibă fiecare, și eu am avut-o, și ca să vă spun drept, am pierdut-o, pentru nețepnișirile mele, așa. Dar când ești în contact cu Duhul Sfânt, tu nu mai stai așa și îți roagă Duhul Sfânt pentru tine. Dar te rogi cu inima. Da. Ca o moară, dacă ai pus curaua, mai mergi singur.